Pompele de căldură sunt în ultimii ani una dintre cele mai discutate soluții de încălzire. Și există motive bune pentru asta, pentru că în condițiile potrivite pot fi foarte eficiente. Pompa de căldură nu produce căldură prin ardere, transferă energie din mediul exterior, iar eficiența ei depinde foarte mult de clădire, instalație și temperatura exterioară. Tocmai de aceea funcționează bine în clădiri foarte bine izolate, în sisteme de încălzire la joasă temperatură, cum este încălzirea prin pardoseală, în zone cu ierni blânde sau când există un consum energetic moderat și relativ stabil. În toate aceste situații, performanța este excelentă. Care sunt avantajele reale ale pompei de căldură? Emisii locale zero, automatizare ridicată, integrare bună cu panouri fotovoltaice, consum redus de energie electrică când există condiții favorabile. Din punct de vedere tehnologic, este o soluție modernă și eficientă, iar pentru mulți utilizatori există avantajul unei imagini energetice mai verzi. Dar performanța depinde mult de context. La temperaturi exterioare scăzute, eficiența scade. Clădirile slab izolate reduc avantajele. Instalațiile existente la temperaturi înalte pot crea probleme. Costurile de instalare pot fi ridicate, mai ales în clădirile care necesită adaptări la această tehnologie, iar sistemul rămâne dependent de energia electrică. Pompa de căldură nu este o soluție universală pentru orice tip de clădire. Este foarte eficientă când aplicația este pregătită pentru ea și mai puțin potrivită când nu este. E ca un echipament proiectat pentru condiții precise. În condiții potrivite, performanța este excelentă. În mediul nepotrivit, eficiența scade rapid. Pompa de căldură poate fi una dintre cele mai eficiente soluții disponibile, dar doar atunci când clădirea și instalația sunt compatibile cu tehnologia. Altfel, avantajele teoretice nu se mai regăsesc în exploatarea reală.